Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars, de Rebrawl. Astăzi o să ne jucăm astăzi ne jucăm ca și cum este Brawl Stars, dar nu e Brawl Stars. E altceva. Am văzut că am instalat pe altceva și e Brawl adevărat, că l-am instalat de pe altceva fără virus. Dacă îl instalezi de unde se instalează de obicei are virus, dar dacă îl instalezi de pe altundeva nu are. Robotul ăsta e foarte fain. Am văzut că sunt și români, dar nu sunt online. Doar la Friendly Game putem să ne jucăm. Da, reclamă. Nu mai zic nimic. Doar la Big Game sau la Show nu putem să jucăm. E Brawl Ball, avem toate eventurile de joc acolo. Unde e o hartă de Brawl Ball care, uite asta. Brawl. Doi Rico. Ok. Uite, doi Rico, doi roboți. Uite Brawl Stars toată harta. Rugin. A scorat. Am făcut și ultima talizie. Wow! Mi-a aterizat. Mamă, dar mă fac foarte greu. Pe solo showdown, dar cu alții de data. Bă, hai să ne jucăm cover carn. E cover carn. Bă, dar ce hărți? What? Nu-i cover carn. Uite-mă asta. O să ne jucăm doar cu caracterul ăsta, episodul ăsta. Dacă va fi tare. N-am de vizită să ne jucăm cu alții. Moară singur. Deci nu să cred. Mai încercăm. Ok, am înțeles. Cam asta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Noi ne auzim data viitoare. Pa!